să vedem cum vede culorile și cum le simte și următoarea noastră participantă. Este vorba de Sandra Solomon. Sandra are 8 ani, învață în clasa a 2-a la Liceul Teoretic Gheorghe Asachi. Este o fire ingenioasă, prietenoasă, veselă și foarte ambițioasă. De la 5 ani frecventează școala de arte din Cricova, unde face canto, vioară și dans modern. Muzica ocupă un loc aparte în viața ei, o ajută să-și găsească libertatea. Primul pas pe scena mare s-a încununat cu succes, obținând locul întâi la concursul internațional Constelația Talentelor. În viitor se vede o soprană de operă, iar visul cel mai mare este să cânte acompaniată de renumitul dirijor și violonist olandez André Rieu. Ca un mărțișor, cumva cu elemente de verde. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ai venit la noi! De ce vrei să devii soprană de operă? De unde dragostea asta față de operă? Fiindcă am văzut multe interprete și mi-a plăcut opera. Da, ai umblat vreodată prin casă să faci vocalize? Da. Da? Iată, imaginează-ți că ești acasă. Bine. Da? Și ce faci? Viitorul tău e luminos și mare. Da. Ce ne vei cânta azi? Lie ciocărlie. Lie ciocărlie, te ascultăm cu mult drag. Mulțumesc. Ia să-mi spui tu
admirat pe deplin calitățile vocale. Bravo! Mulțumesc! Tu faci și vioară, nu? Da. Ia, cumva să schimbăm, tu îmi dai microfonul, eu am să te ajut, eu ți-i dau dacă vioara. tot ai cântat despre lie, ciocârlie, acum încearcă. e binevenită vioara asta în context. Poți să ne lie ciocârlești la vioară? Da. Ia, hai! Mai și dansezi.